Foarte practic. Cât are? 2 cu 2. Asta era o roată cât de cât umflată. Da, foarte rapid la o atmosferă diferență. Un total de maxim 9 minute, 10 să spunem,
când sunt foarte disumflate de la 1 cu 7 medii. Super. Super. Are și chestia de suflat. Da. Super util. Putem umfla și alte chestii. Avem adaptoare aici. Da. Putem umfla și saltele. Avem și cablu de încărcat. Super tare.